Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți, ne pregătim pentru Constantin și Elena, nu? Eu vreau să fac un blat galben. În tava asta, așa o să-l fac, așa pătrat tortul. Un blat galben din 6 ouă și un blat galben cu nucă, tot din 6 ouă. Haideți să începem cu blatul simplu. Eu le pun toate la așa le bat întregi, că le bat cu mixerul ăsta și ăsta bate bine, nu trebuie să le mai separ. Blat simplu fac, fără praf de copt, fără nimica. 6 ouă, 6 linguri de zahăr, 6 linguri de făină. Puțină sare. Acum pun și zahărul. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și le lăsăm la mixat. Și să vă arăt. Ouăle noastre s-au bătut bine. Punem 3 linguri de ulei. 1, 2, 3. Amestecăm. Și punem 6 linguri de făină. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci în o lingură la care măsurați zahărul, cu aia să măsurați și făina. Cuptorul îl pregătim la 180 de grade. Eu l-am dat mai încet, că a meu e cald și l-am dat mai încet înainte. Uitați ce fain e. Ok. Ăsta îl punem în tavă. V-am zis, tava mea e 30 pe 30. Deci așa la dimensiunea asta îl fac. Până mai tai marginele, până nu știu ce, e suficient. Ăsta va veni tăiat în două. N-am vrut să fac rotund pentru că se taie mai greu, adică feliile. Așa am zis, îl fac pătrat sau dreptunghiular și se taie mai bine felia. Cremă o să-i fac cremă fiartă, o să vă arăt că o să o pun la fiert. O să fac cremă fiartă cu ciocolată albă și cu ciocolată neagră. Ok. Dăm puțin color de masă ca să așeze bine. Și îl băgăm la cuptor. 180 de grade, proba scobitoare. Și o să revin cu cel al doilea blat. Haideți, dragile mele, să pregătim și cel cu nucă. Aici pun tot așa, 6 ouă, tot din 6 ouă îl fac. 2, 3, 4, 5, 6.
6. Oh, ce subțire e coaja asta. Punem tot așa puțină sare. Punem zahăr, tot 6 linguri. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și le mixăm până se albesc. Și după aia vă arăt eu. Că tot în aceeași formă îl coacem. Uitați, blatul îi copt. Eu îl mai las cam un minut ca să poată să se desprindă bine de pe hârtie. Îl mai las. Și până atunci noi o să pregătim asta. Uite că nu mai știu să-l ridic. Ouăle s-au bătut bine. Și noi îl pregătim pe ăsta ca să nu pierdem, să nu curent. Imediat îl băgăm. Pun 2 linguri de ulei, nu pun mai mult, ca să să-mi rămână așa moale. Mie nu-mi place blaturile când sunt uscate. Așa, acum punem nucă, deci pun așa 1, 2, 3, 4, 5, 6 linguri de nucă măcinată, dacă n-am specificat. Așa, și pun făină 4 linguri. 1, 2, 3, 4. Opa, am dat pe lângă. Scoatem blatul. Le să copt, acum sunt destul. Așa. O să-l iau eu de aici. O să-l pun pe altă tavă și aici o să-mi pun hârtie. Eu totdeauna o umezesc puțin ca să îmi stăie bine pe tavă. E numai bine să mai răcește și tava, că e fierbinte. Așa. Și continuăm cu... Așa nu pierdeți, adică nu vă risipiți curentul. Deci cam așa trebuie să arate. Ok. Și acum îl turnăm aici. Îl golim, turnăm. Îl golim. Și asta lăsăm la foc încet, adică încet, la 170 îl punem pe ăsta, să se facă că e mai cu nucă, așa, să nu se uște dintr-o dată. Să se facă mai încet. Și o să revin și cu ăsta după ce e copt, să vă arăt cum arată. Așa, dăm puțin. Am uitat că arde.
Deci eu vă arăt varianta mea, acum dumneavoastră, dacă aveți alta mai bună, faceți-o pe a dumneavoastră pentru blat. Și o să revin. Haideți, dragile mele, să începem la cremă. Deci cremă fac mai multă ca să am și de acoperire și tot. Am pus 10 ouă întregi. Pun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Deci un ou, 2 linguri de zahăr. Deci asta e cremă. Deci asta vine cremă fiartă. Pun și 3 zahăr vanilat. Eu crema asta o să o împart în două. Într-o parte pun ciocolată neagră, dar asta numai după ce e fiartă. Și într-o parte pun ciocolată albă. Deci o fac în două mode. Eu am oala asta care are apă de desubt, deci nu mai trebuie să pun oală peste oală. Asta e cu apă. Acum nu pot eu să vă arăt, că dacă ea începe când fierbe, o să vă arăt eu puțin, că începe să urle de nesurzește. Hai să scot eu asta. Să-l dau într-o parte să nu mă ardă la mâini. Vedeți că vrea? Tot cum vrea el. Așa. Deci asta chiar nu trebuie să stați tot timpul lângă ea. Numai puteți să faceți și altceva, numai că trebuie să amestecați până mai ales începe ea să fiarbă. Trebuie amestecat. Haideți că eu o să vă arăt când începe să fiarbă. O să vă arăt. Și atunci nu vă țin, că o să vedeți numai ce urlă, ce fluieră. Și revin. Haideți să vedem la cremă. Eu o să vă arăt cum puteți să probați o cremă dacă e gata. Luați o cană sau un pahar, sau eu am cana asta la îndemână cu apă rece. Și luați din cremă și picurați aici. Și dacă bulgurul nu se desface, asta nu e gata, trebuie să desface. Deci mai trebuie bătută. Atunci, deci dacă nu se desface, e gata. Dacă se desface, mai trebuie bătută. Ea se face așa ca o smântână, dar mai trebuie fiartă. Ador oala asta, mă enervează zgomotul, dar ador. Haideți să vedem la blatul ăsta nostru. Eu zic că e copt. Copt. Da. S-o copt tare bine. O să lasă să răcească și după aia o să vă arăt eu. Haideți să verificăm acum dacă e gata. Mai fiert-o cam vreo 10 minute. Cam așa. Vedeți? Cum rămâne ăla. Deci ea este gata. Crema noastră e gata. Uitați ce fain s-a îngroșat. Super faină. Deci ăla nu se sparge, rămâne așa. Așa. Acum eu mi-am tăiat aici 200 de grame de ciocolată neagră și 200
200 albă și o să torn peste. Sper să nu mă ard. Acum cu aproximație, nu... Așa. Trebuie să iau o paletă să iau crema. Deci încercați, tot timpul încercați așa, că atunci vă dați seama dacă ea e gata sau nu. Asta mă enervează, că nu pot să gulesc apa pe mâna asta la altă. Deci să zic așa, că atunci îmi curge apa din el, dar restul e perfectă. Să iau tot cu paleta. Nu e bai. Și acum amestecăm. Dai să las apă să curgă în ea. Eu vă spun, eu n-am stat tot lângă ea. Eu mi-am făcut treaba și mestecam din când în când. Puteți să puneți rom, puteți ce arome doriți. Ce faină. Și asta o lăsăm la răcit până la momentul când umplem, batem untul. Deci ne trebuie la fiecare 250 de grame de... Aici la ciocolată o să pun eu 300 și la asta albă o să pun 200 de grame. Deci total 500 de grame de... Bun, asta e gata. Vedeți ce fain a ieșit. Așa, asta e să spăl paleta, să nu o fac. Deci nu știu dacă a durat la mine jumătate de oră fiertul ei. Și asta e sigură. Astea noi se făcea pe timpuri la nunți, nu se strica, nu era cremă fiartă, aromele sau coloranții le dădeam care vroiam. Deci, nu puteți vă da seama ce gust bun are. Dacă nu aveți ciocolată, puneți cacao dacă vreți să faceți maro. Nu-i musai să puneți. Puneți 2-3 linguri de cacao. Dacă faceți numai de cacao, puteți să puneți acolo când fierbe. Spre final 2 linguri de cacao. Dacă nu, puneți jos dacă faceți așa în 2 culori ca mine. Ok, și asta e gata. Nu vă speriați că ea probabil că o să lase sirop jos. Dacă lasă sirop jos, ăla tot îl puneți și îl frecați cu unt. Deci cu totul îl puneți. Mai sunt, de multe ori mai lasă. Asta nu trebuie să punem la bază, că nu face scoarță. Punem direct așa. Și o duc la rece până la momentul folosirii. Și o să vă arăt eu. Revin. Dragile mele, haideți să facem cremele acum pentru tort. Am aici 250 de grame de unt pe care îl
Tai bucățele și îl pun să se mixeze. Să se mixeze bine. Și după aia o să vă arăt eu. Aici avem crema. Gata, rece. Dar ce faină. Vezi? Și asta o mixăm cu pachetul de unt. Super fain a ieșit. Am zis, aromele pune-le fiecare doriți. Eu le las de ciocolată. Și acum punem din cremă. Acum ori cu paleta, ori cu lingura. Dar trebuie să opresc, că la mine e prea îngust aici și mă enervează de mor, că mi se lipește de... Deci la fiecare am pus 2 linguri. Mixăm și mai bine opresc. Mai bine dăm și de pe margine. Dăm untul care nu s-a făcut. Că rămâne pe margine cât... Nu știu la dumneavoastră, la robot, dar la mine rămâne. Așa. Și mai pun o dată și am terminat cu... Dacă era mai lichidă, puteam să pun. Dar așa nu pot să pun. Așa, și acum completăm. Cu restul de cremă. Asta e o cremă super, super faină. Numai că, na, trebuie să... Înainte, cum ziceam, că... Să scoatem apa din unt. Și adevărul că era destulă apă. Ok. Acum mixăm mai departe. O să mai dau eu de pe margine. Ca să se mixeze toată. Și o să vă arăt eu când e gata. Și gata, prieteni. Deci asta e crema noastră. Dacă ați ști ce gust bun are de ciocolată, deci uitați, așa arată. Și ea oricum se mai întărește în frigider de la unt, că e cu unt, nu? Ok, asta o lăsăm deoparte. Și ne vedem de cealaltă.
Până atunci eu pregătesc. Dați să-mi spăl eu ăsta telul. Trebuia să o fac pe aia galbenă și după aia... Dar nu mi-a venit în cap. Că boluri am. V-am zis, dacă aveam și 2 palete, nu știu, trebuie să văd dacă nu este de cumpărat. Atunci am tot ce îmi trebuie, pot să lucru liniștită. Aici am pus la fel 250 de grame de unt, deci un pachet de unt. Și acum lăsăm să se mixeze. Dăm la viteză mică la început. Hai să vă arăt și crema galbenă. Uitați-o aici. Vedeți? Ce faină, ce aerată, parcă e. Super fain. Haideți că mixez untul și vă arăt după aia. Haideți să vedeți, punem crema, tot așa o punem ca la cealaltă. Pun 2 linguri și mixăm. Dăm și după margine. Așa. Acum eu dau de pe margine de aici ca să se iei tot. Ca să încorporeze tot untul. Vedeți? Hop. Toată pun acum. Asta oricum e mai puțină ca aia maro. Așa. Și dăm drumul la mixtă. Și vă arăt când e gata. Și gata, prieteni. Da, ce faină cremă. Ce mascarpone, ce... Asta e cea mai faină cremă, uitați. Bine, eu nu spun că și nici alea nu sunt rele. Dar zic, asta e crema... Cremele originale. Uitați ce faină e. Vezi? Asta parcă și mai gros a ieșit ca aia lantă. Așa. Noi acum, eu o să iau mixerul de aici și o să începem să umplem tortul. Să iau, că nu mă încurc aici. Așa, asta să șterg puțin aici. Ok. Haideți să vedeți, eu am pus pe ăsta, că
N-am carton așa mic. Eu cum n-am vrut să fac tort mare, vă dați seama că eu acum vreau să pun numai puțin cremă aici de desubt, ca să-mi lipesc. Deci crema asta de ciocolată o să împărțim noi în două, ca să avem pentru două rânduri. Opa! Am uitat. Am vrut să însiropez blatul. M-am luat cu... Dar nu-i nimica. Îl fac eu așa cât pot. Am pus lapte și cu zahăr vanilat. N-am pus altceva. Am vrut să însiropez. Acum... De-aia mi-am și făcut laptele. Niciodată nu pot eu să nu greșesc ceva. Nu e bai. Ăsta bai să fie. Sau atâta bai să fie. Ăsta îl șterg eu după aia când gata, îl șterg eu bine. O să mai pun una. E chiar ăla de jos. Acum aici, dacă doriți, puteți să puneți și vișine. Așa. Acum venim cu un blat de nucă. Asta e foarte fragil. Foarte, foarte. Nu mai uit. Nu mai trebuie să uit. Eu l-am pus direct pe placajul ăsta ca să nu... pe ăsta de... Și acum punem crema galbenă. Punem cremă galbenă, dacă să-mi rămână să ornesc și pe din afară tot cu galben, dacă nu. Dacă nu mai fac eu ceva. Fac ceva cremă. Chiar dacă nu e așa, cum să zic, aspectos, eu știu că e făcut în casă, nu e făcut de mine, așa că nici nu-mi bat capul. Prietenele mele îmi cunosc prăjiturile, așa că aici o să vă arăt eu ce pun peste crema asta. Nu, las numai simplu asta. Las așa că e moale, e atâta de moale, eu ieșit ăsta de nucă, așa de fain. Și l-am însiropat pentru că nu-mi place neînsiropate, nu mult, dar cât de cât să fie însiropate. Așa. Aici eu am ciocolată, dar asta e opțional. Ciocolată din asta, Giotto. O să-mi las și pentru decor. Dar o să pun peste... Deci are ceva ca crocant. Așa. Deci asta o sfărâm aici pe... Știți ce bună e? Că e cu alune, cu nu știu ce. Dar crocantul ăsta așa e... Vedeți așa diluție, ca aia vreau să vă arăt. Asta e foarte scumpă și în Austria. Eu am primit-o, cred că de Paști sau nu știu, am primit-o. Apoi noi nu prea mâncăm așa ciocolată. Ajunge una, nici nu mai pun mai mult de una. Suficient, că numai să se simtă așa crocantul ăla.
Ok, acum punem blat galben. Dacă o să reușesc să-l iau, că l-am rupt, că l-am tăiat. Stați liniștite, că am vrut să le tai așa în două, că doar puteam eu să fac blaturi mai mari, că aveam ouă, aveam tot ce-mi trebuia. Dar na. Omul dacă se zgârcește, asta e. Și acum punem crema asta de ciocolată. Eu vreau să-i fac și glazură. Numai lasă să întărească puțin, că aici e cald la mine. Și atunci îl fac fără cercul ăla pentru că nu am. Ca să se potrivească la măsura asta. Vreau să dau pe margine așa. Cu cremă. Că atunci aia rămâne albă deasupra. Am zis, ornarea puteți să o faceți cum doriți. Eu lucrez direct din paletă. Chiar dacă nu e perfectă, pentru noi e perfectă. Ok. Asta e și mai moale un pic, dar nu știu de ce. Dar se întărește, numai zic așa față de aia lantă. Chiar nu știu de ce. Acum o sta mai mult la căldură. Fine. Atât. Mă scuzați. Vedeți că eu am dat pe margine, ați văzut? Am dat cu ciocolată și ăsta ce-l pun deasupra o să-l pun cu crema galbenă. Bine, îl mai aranjez eu, dar să lăsăm puțin să se întărească. Ok? Până aici e bine. Acum să luăm blatul de mic. Ai. Așa îl și pun. Așa îl și pun. Dacă așa te-ai pus, vedeți ce fain e. Apăsați puțin așa ca să face burtă. Oricum face burtă, dar asta e. Uite, acum eu dau cu asta de jos, dau și pe ăsta puțin, ca să îl prindă. Și pe ăsta. Am ținut acum cu mine. Sper să nu vă plictisesc. Ok. Și acum punem restul de cremă galbenă. Adevărul că aici am pus eu mai multă ciocolată ca să... Că la ciocolata albă totdeauna trebuie să puneți mai multă ca să se întărească mai... N-ați văzut și la frișcă când facem.
Și acum întindem așa. Oricum îi fac eu, cred că o cremă deasupra, ca să-mi acopere bine. Cât e de cald aici, vedeți? Și nu s-o înmoiat. Ați văzut că nu l-am mai siropat pe ăsta. E destul de însiropat toate. Nu chiar îmi place însiropat, dar nu exagerat. Am vrut să fac de fructe, dar am zis că n-are rost. Mie alea de fructe, dacă nu le mănânci într-o zi, ați văzut că să cresc, să... Ok, eu îl las acum la frigider și după aia vedem, ori îi fac la... oricum trebuie să-i fac ceva. Că nu suport. Așa. O să-i fac glazură. O să-i fac. Opa. Opa, opa, opa. Gata. Ca să-mi șterg aici ăsta și îl băgăm la... Și o să revin cu el, nu mai vă țin acum, o să revin după ce fac aia la cremă. Haideți, dragile mele, să facem crema. V-am zis că mi-e fac o cremă deasupra și o să-i fac cu mascarpone. Deci, asta e de nivelare. 250 de grame de mascarpone, rece să fie, de la frigider. Așa. Dacă are apă, scurgeți-o. Mă enervează că nu iasă așa. Că el e gras. Așa. Asta îl mixăm puțin. Îl mixăm puțin până își dă drumul el, până să moaie. Nu mult. Atât. Atâta. Acum băgăm peste 200 de ml de smântână pentru frișcă. Eu din asta folosesc, din asta roșie, de 30, și lapte condensat cam 50 de grame, cât vreți de dulce. Atât. Și acum mixăm. Mixăm până avem o consistență bună. Zahăr nu mai punem pentru că e laptele condensat. Și gata, fetelor. Deci când are consistența asta, vă opriți, pentru că laptele ăsta, mascarpone, imediat se îmbrânzește. Vă zic, din propria experiență. Imediat își... Da, uitați ce faină e crema. Și gata, mă duc să aduc tortul și acum îl umplem.
Puteți să-i puneți colorant ce doriți, puteți să-i puneți arome ce doriți. Eu îl las așa, că are destule aromă de la ciocolata albă și ciocolata. Oricum e. Uitați ce s-a întărit. Vedeți? Beton e crema. Acum punem peste. O să-mi las și pentru să fac ceva decor deasupra. O să-mi las. Nu îmi trebuie mult, da? Puțin. Nu știți de ce nu l-am pus. Acum atunci l-am avut pe ăla. Acum nu l-am mai pus. Ca să mă chinui pe aici pe masă. Dar am și din ălălalt suport. Dacă vreți mai multă cremă, bateți mai multă frișcă cu mascarpone, cu lapte condensat. Mie mi-ajunge că are destule creme. Vedeți? Hai să-l pun pe asta cu mine. Măcar cât să acasă, că acolo tot timpul trebuie să fac cu mâinile. Adică să-l învârt cu mâinile. Eu o să-i fac, o dau la frigider și până atunci o să fac o glazură, ca să-i fac stropi, știți? Am dat. Nu-mi place cu frișcă, că dacă făceam cu frișcă, de să-l ornez. Dacă făceam cu frișcă, deja era gata. Era îmbrăcat tot în frișcă și era gata. Dar nu-mi place. Deci asta e foarte faină crema, deci poți să lucrezi cu ea cum dorești. Haide că îl decorez și vă arăt după aia. Haideți, dragile mele, să vă arăt. Eu am pus 100 de ml de smântână pentru frișcă și 200 de grame de ciocolată amăruie. Am încălzit frișca, nu mai v-am arătat, că mai aveți la mine pe pagină și n-am vrut să fie nici prea lung videoclipul. Și așa e lung. Na, dar nici n-am vrut să vă plictisesc. Cred că am pus eu prea mult aici. Vedem. Sper să pot să-l manevrez. Dați că am o gumă din asta și să o strâng. Păi, că mi-a fost lene să mă duc după un din ăla mare și să-l tai. Că puteam. Numai na. Hai că merge cât de cât îl ține.
nu vreau să pun numai pe margine vreau să pun glazură. Nu vreau să pun peste tot. Că e amăruie și mie nu-mi place. Așa eu tai și pun pe margine. Vedeți dacă e prea plin. Eu aici sus jonglez cu alveolele alea, știți? El trebuie să fie rece, că atunci vi se lipește. N-am mai făcut de mult din asta, cu picuri din astea. Înainte mult făceam. Dar acum n-am mai făcut. Eu v-am spus că eu nu sunt cofetară, eu fac din pasiune pentru familie și prieteni. Deci nu... Atât. Mai mult nu pun. A? De-aia nu-mi place asta, dar asta s-o nimerit de data asta. Atât, nu mai pun. Ajunge, suficient. Suficient pentru că e amăruie și mie nu mă place. Ok, asta o las să răcească și o bag în asta, în frigider. Eu o să șterg astea, dar știți că nu o să șterg când îl termin de ornat. O să șterg. Bun, acum haideți să venim cu alveolele. Tot din crema ce am pus deasupra. Nu facem altă cremă. Vedeți? Și aici le facem mai micuțe. Pe margine le-am făcut mai mari și aici mai micuțe. Mă uitam dacă am făcut în părți la fel. Aia mă uitam. Vedeți ce faine sunt? Acum eu pot să mai pun, că sunt sigură că am peste tot. Vedeți ce bine se lucră cu crema asta de mascarpone? Ok. Atât. Nici nu mai pun. Niciunde. Gata. Așa, să vedem noi ce punem. Punem din astea. Am spus că pun din astea. Unde-i jotul? În primul rând punem asta la mijloc. Ca să-l vedem unde-i fața. Asta. Asta pun eu. Pun chiar direct pe el. Nu mai bag cu bățul, că n-am loc în frigider. Și nu mă enervează. Punem direct așa. Așa.
Și punem din astea Giotto. Nu pun fructe, nu pun nimic. Un Giotto din asta. Și mai am eu ceva de ciocolată. Mai am. Să pun între ele, știți? Ca să fie. Mai am eu ceva de ciocolată din ăștia. Vedeți? Le-am uitat să văd dacă au o formă anume. Îi înfigeți așa puțin. Am zis că să fie mai și ceva. Mai am Giotto și gata. Tortul nostru este gata. Aici nu mai pun. Nu mai desfac ca să mai pun. Pot să pun una din asta dacă chiar vreau. Am luat-o chiar pe aia ruptă. Au ceva crocant înăuntru, sunt bune. Dar mie nu mi-l plac. Sper să vă placă. Așa arată tortul nostru de Constantin și pentru Constantin și Elena. Un tort simplu. Până la urmă poate o iau și când servesc, atunci o să... Așa trebuia să le punem un pic. E bine că pot lucra cu crema asta. Vedeți? Ok. Uitați, așa arată. Eu zic că arată bine. Acum mai curăț ce mai e pe aici, dar eu fac eu poză de jos. Să vedeți. Și uitați, dragile noastre, așa arată tortul meu pentru Constantin și Elena, pentru ziua de nume. Adică tortul nostru, a meu și al lui Costel, pentru ziua de nume. Este o rețetă simplă, blat cu nucă, blat cu vanilie, cremă de ciocolată, cremă de ciocolată albă, ciocolată neagră și de acoperire mascarpone cu lapte condensat și frișcă și decorul după cum se vede. Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!